și pazanaj. Vă place mălășca asta? Короче, la noi a venit în detailing cu mai multe... Blea, dar nu știu cum să bazariez. Hai de gaz! Și pazanaj, vă place mălășca asta? Eu a venit la noi în box cu un caiet de sarcini. Trebuie de efectuat o polișare plus ceramică. Trebuie de efectuat un shadowline, iarăși la început. De efectuat polișare farurile din față plus pelicule de protecție. Desigur că după toate sarcinile de detailing facem o spălătorie auto detaliată cu periuță absolut tot spălat, discuri, absolut fiecare răzăcuță de spălat doar la noi la Dell Detailing. Cine mai dorește să speli mașina calitativ, absolut discurile, știți cum vouă vă place, discurile dumneavoastră, fii curățați.